Salutare și bine v-am găsit! Acum câțiva ani am dorit să mergem pe jos până la cabana de ham din Munții Bucegi. Doar că, din păcate, nu am parcurs decât puțin peste jumătate din drumul forestier. Așa că astăzi am zis să mai încercăm încă o dată, dar cu mașina. Sperăm că de această dată putem ajunge până la destinație. Traseul l-am început din Brașov și trebuie să ajungem până în Predeal, unde apoi trebuie să facem dreapta către Pârâul Rece. În câteva momente vom face dreapta și vom intra pe Pârâul Rece. De aici nu mai avem mult de mers și o să ajungem pe drumul forestier. Aici avem zăpadă și drumul pare a fi acoperit cu o combinație de gheață și zăpadă. Sperăm că putem ajunge până sus în siguranță. În mod normal, traseul nu este unul complicat, dar din cauza că este acoperit cu gheață și zăpadă, el poate fi destul de riscant, mai ales la coborâre.
Această parte a traseului pare mai simplă pentru că este mai multă zăpadă pe jos și mașina nu mai alunecă atât de tare. Dar totuși, trebuie o atenție sporită pentru că în partea dreaptă este o prăpastie destul de mare și sunt locuri unde digul de zăpadă nu este atât de consistent. Din păcate, nici de această dată nu am ajuns până la destinație. Fiind destul de târziu, am ales să nu mai parcurg ultima parte din cauza că era o pantă destul de mare și nu eram sigur că o mai pot urca la întoarcere.